Astăzi voi face tăierea mărului Romus 3, un măr, dacă pot să spun așa, semicolumnar, un măr de vară. În momentul ăsta, din cauza producției destul de mari, a tins să lase ramuri în jos, să le îndrepte către orizontală, un lucru nu neapărat ok, pentru că în momentul ăsta o să trebuiască să fac anumite reglări. Dacă ați văzut clipul precedent, nu am folosit nici foarfecă, nici fierăstrău, pentru că în momentul în care tai ok în primul an, tai ok în al doilea an, ai nevoie doar de foarfecă în toți anii de după primele tăieri. În momentul în care formezi un pom aiurea și îți dai seama în timp, după ce l-ai stricat, se recuperează destul de greu pomul respectiv. Un măr stricat pot să spun că este și acesta, pentru că până m-am obișnuit cu el, cum produce, am făcut câteva gafe, iar acum, prin aceste tăieri, încerc să-l corectez, să-l aduc cât cât pe linia de plutire. Oricum nu mi-e foarte greu să-l aduc și asta am început să fac acum. Avem 3 șarpante și cam atât. Nu este ca la celălalt pom în care am avut acea coloană combinată, plecând de la bază cu un lider, după care modificând liderul la următorul etaj și în vas. Acesta este un vas simplu, la fel îmi doresc să fie închis, nu deschis, nu aplatizat, nu alte forme. Un vas, să spunem, normal pentru un măr. Tăierile. De data asta nu o să mai fac cepi, pentru că am suficient rod și pentru anul ăsta. Este un măr care chiar produce destul de bine. O să iau șarpanta asta. În interior, pe toată lungimea lui, nu am nicio ramură în afară de acestea două. Dar momentan le voi lăsa să vedem ce o să fac cu ele. Am avut cep dați în zonele astea, acum în zona asta. Cepi fără continuitate, fără transfer pe alte ramuri. Mi-au generat aici țepușe. Nu mai am nevoie să mai fac alt cep. Las continuitatea la acesta. După cum se vede, distanța între internoduri este foarte scurtă față de alte soiuri de mere. Asta ne duce cu gândul către un semicolumnar. Și cam așa face, cam așa tinde să dezvolte el. Dacă nu are lăstari la comi și are creșteri scurte, aceste creșteri scurte au internodurile foarte apropiate, de unde ne duce cu gândul că ele undeva, ca și specie, pe un semicolumnar. Aici avem o bursă, ramura creștea în jos, după cum se vede și aceasta s-a lăsat în jos din cauza acestor burse. Ramură subțire a tras ramura sub greutatea fructelor la orizontală și practic s-a dus către pământ. Un lăstar dezvoltat foarte tare din bursă, lăstar lacom, dar se vede pe capete că avea și aici mugure de rod, restul sunt vegetativi. Mugurile ăsta de rod tindea să-l curbeze și mai tare. Aș încerca să las doar ramuri care în capăt au muguri vegetativi. Acesta este mixt. Acesta mixt o să-l tragă și mai tare către pământ, sub greutatea rodului. Așa că îl voi reteza. În zona asta unde am lăsat separe cepi, am bursele de rod, am țepușe care vor fructifica chiar și anul ăsta. Din șarpanta principală ies ramuri de semischelet, cele care tind să se ducă către sol. Le-am retezat. În capătul acestei ramuri lungi avem mugure vegetativ, nu ne băgăm pe el.
Aici avem mugure vegetativ, nu ne interesează. Mergem mai departe, avem țepușe, avem burse în zona asta, țepușe în zona asta, ramură care se duce peste cealaltă, șarpantă, ramuri care cresc cât de cât în jos, dar avem două paralele, nu las decât una. Și pentru că aceasta iese puțin, cam mult către exterior, prefer să o tai la inel. În zona asta, cu ramurile care cu rodul care o să vină sub greutatea fructelor, aici tinde să se lase ceva mai jos, s-ar putea să dea peste fructele care vor fi în zona aceasta. Momentan nu mă deranjează ca și formă și structură, o las neatinsă. Dacă aici am avut muguri de rod, vom avea și anul ăsta muguri de rod, n-are unde să se mai ducă această ramură. În capătul ei avem, se pare, un mugure vegetativ, dar ca să fim siguri că nu este mugure de rod, o scurtăm și mai tare pentru că aici chiar avem mugure de rod. Vă dați seama că o să tindă ramura să ducă către sol, sub greutatea fructului. Am vorbit despre vârful acesteia, asta este continuitatea șarpantei și trebuie să alegem o ramură care să fie cea mai lungă. Avem una lungă, una scurtă, nu ne deranjează. În zona asta normăm puțin rodul, astea două nu ne deranjează în anul ăsta. Am terminat cu această șarpantă, acum voi lucra pe următoarea șarpantă. Normăm rodul, acesta poate să înlocuiască cumva zona liberă, o să-l las cu un vârf terminal vegetativ. Aici s-a format o țepușă care după ea un lăstar destul de lung. Aici normez rodul. În zona asta avem bursa aici, care va forma o vatră de rod și cu un lăstar destul de lung din el. Lăsăm aici fruct. Momentan aici nu ne atingem pentru că o să trebuiască să mut camera pentru a face tăieri în zona aia. Mergem pe semischelet. Lăstarul ăsta vine prea tare aici. Acesta se duce mai jos. Și lăsăm lăstarul ăsta neatins. Aici avem țepușă pentru rodul din viitor. Din bursa asta de aici avem o țepușă. O să dea din nou flori. Intră în centru. Mai sus. Asta ar trebui tăiată. Urmează ăsta care este ceva mai în centru. Lăsăm bursele și țepușele să-și facă treaba în viitor. În zona asta, din cauza rodului de anul trecut, s-au lăsat lăstarii prea tare. Am mugure mixt aici, adică practic îmi face flori, dar nu am nevoie. Renunț, las doar aici să-mi producă rod, pe ăsta fiind mugure vegetativ în capăt îl las. Șarpanta asta s-a deschis destul de tare, chiar dacă am țepuși aici, intră peste goldenul ăsta și noi corect. Această continuitate nu tai. Acesta în vârf are mugure mixt, va face un fruct, va lăsa ramuri așa și pe toată rămurica asta scurtă, mlădiță, cum spun alții, pe toată mlădița asta se vor forma muguri floriferi pentru la anul. Următoarea șarpantă care a fost la fel de bază, aceasta este, având continuitatea anul trecut. Aici am tăiat-o la cep pentru că am urcat la motocultură. Pentru că tăierea a fost fără terminație, mi-au dat lăstari la com. S-au dezvoltat foarte mulți lăstari la com, pe care eu o să-i păstrez pe unii și în principiu pe ăsta pentru a-mi forma o coroană adecvată, nu chiar atât de orizontală. M-a interesat mai tare rodul la momentul respectiv. Acum vreau să îl formez cum trebuie. Aici, ramura asta
a produs an de an. Este obosit, a tras șarpanta pe orizontală, a dus ramuri către sol și nu e cazul în momentul ăsta. Iar aici voi face trecere către verticală, mai las și ceva rod, iar de asta nu mă ating. Bun. Nu mai este aceasta principală, nu o să mai fie pe viitor, așa că o să rămână ramură de semischelet. Transform principala pe acesta. Deci, practic, vasul meu va fi format așa. Ăsta. În zona asta o să fie vasul. De ăsta nu mai am nevoie pentru că îmi strică vasul, viitorul vas. De aici, creșterea asta de anul ăsta nu am nevoie. Aceeași chestie s-a întâmplat și aici, normând rodul pe șarpantă, a trebuit să fac cepi mai mulți și în momentul ăsta am format și sub șarpanta, să zic așa. De aici o să se formeze puțin strâmb, dar o să ajung din nou la un vas. Și sper eu să fie deschis. Am făcut șarpanta asta, am făcut-o pe asta și pe asta acum principală. Și nu este principală. Diferența de înălțime între cele două este destul de mare. Tai la un pintenaș acolo. E totul în regulă în momentul ăsta. Ce crește din el? Aici o să tai la cep ca să-mi dea anumite creșteri. Ce am observat acum și trebuia să observ de la început sunt aceste creșteri din rădăcină de lăstari. Aceștia nu se îndepărtează așa, cu foarfeca de mână. Acolo trebuie să luăm o sapă și să scoatem acei drajoni cu tot cu rădăcină și să-i dezlipim din rădăcina mamă. Pentru că dacă facem o tăiere deasupra solului din interior, așa cum știți, de unde tai de acolo crește. Aici am prea mulți muguri de rod. Și nu uitați, faceți răririle fructelor. Două fructe apropiate după o ploaie menține umiditatea în zona de intersecție. De acolo se dezvoltă moniliozele. Două fructe apropiate sau trei fructe apropiate este o oază de depunere a larvelor molilor. Țineți cont de treaba asta, faceți răririle, lăsați câte un fruct pe fiecare buchet. Aceste fructe se vor dezvolta o calitate mult superioară. Acum o să fac scoaterea drajonilor. Și acum scoatem acești drajoni. Și încercăm să o facem cât mai de la rădăcină. Din astfel de drajoni se pot obține chiar și viitorii portaltui. Ia uitați. Am făcut rost de portaltui. Bineînțeles, n-am la ce să mai folosesc acum. Rădăcim pe acești drajoni. Se pot folosi ca portaltoi lejer. În momentul ăsta n-am ce să mai fac cu ei. Ce drajonează, voi vedea.
Cam asta a fost și cu clipul.